ziua, suflete dragi! Sunt Daniela și vă spun bine ați venit la Magia Firelor. Mă bucur să fim împreună și astăzi și vă mulțumesc că sunteți alături de mine. Am terminat de lucrat 18 secvențe și mă declar mulțumită ca lungime. Am măsurat șalul și aceste 18 secvențe de model au 190 de centimetri. Urmează acum să facem cea de-a doua bordură, care va fi cât prima bordură, deci de 17 centimetri. Asta ce înseamnă? Că vom avea un total de 225 de centimetri al șalului nostru înainte de fixare, dar după fixare știți că el se mai lungește puțin. Bun. Acum o să trecem să facem trecerea spre bordură. Trecerea spre bordură se face printr-un singur rând lucrat și anume rândul cu numărul 1. Deci lucrăm numai pe față, dar despărțim cele 10 ochiuri de lucrat pe față prin șerpișoarele despărțitoare, pentru că vom continua apoi cu bordura, dar aceste șerpișoare trebuie să aibă continuitate. Lucrez acum rândul de trecere de la modelul nostru la bordură. Am spus, este la fel cu rândul cu numărul 1. Începem să lucrăm ochiurile de margine, șerpișorul, ochi pe dos, jeteu, scădere, ochi pe dos, 10 ochiuri pe față, am ajuns la A9, ochi pe dos, jeteu, scădere, ochi pe dos, iar 10 ochiuri pe față și așa până la sfârșitul rândului. Acum facem rândul pe dos corespunzător rândului 1, considerat la noi ca făcând parte din rândurile de la partea de trecere. Deci ochiurile pe dos, cum și cu șerpișorii corespunzători, așa cum am făcut până acum. Am făcut ochiurile de margine. Și vreau să vă spun că acum e cazul să renunțăm la A9-uri. Rândurile de margine, șerpișorul, față, dos, dos, față. Renunțăm la A9. Unu, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, șerpișorul, față, dos, dos, față. Urmează iar 10 ochiuri pe dos și așa până la sfârșitul rândului. Acum suntem la rândul, așa zisul rând cu găuri, de la partea de trecere. Cum îl facem pe acesta? Ochiurile de margine. Ups. Și avem un ochi pe față, o scădere, un jeteu. Ochi pe față, scădere, jeteu, până ajungem la celelalte ochiuri de margine de la capătul rândului. Am făcut marginea, ochi pe față, scădere, jeteu. Ochi pe față,
Acum vedeți că astea se iau un pic mai greu. Scădere, jeteu. Ochi pe față, scădere, jeteu. Ochi pe față, scădere, jeteu. Ochi pe față, scădere, ochi pe față. Aici am uitat să scot anoul. Deci, scădere, jeteu, ochi pe față, scădere. Trebuie să sucesc ochiul ăsta, că altfel se ia greu. Scădere, jeteu, ochi pe față, scădere, jeteu, ochi pe față, scădere, jeteu. Și așa mai departe până la sfârșitul rândului, unde încheiem cu cele două ochiuri de margine pe dos. După ce am făcut rândul cu ochiuri, rândul cu găuri, începem baza bordurii propriu-zise. Asta ce înseamnă? Că atunci când suntem acum suntem pe dosul lucrului, adică dosul părții de model. Și se observă că pe acest dos, da, avem așa, rândurile de margine, 2 ochiuri pe dos, 4 ochiuri pe față, 2 pe dos, 4 pe față, 2 pe dos, 4 pe față și așa mai departe până la rândurile de margine. Haideți să facem împreună. Deci suntem pe dosul lucrului, dosul părții de model, imediat după rândul cu găuri. Facem așa. Ochiurile de margine, acest rând este un pic special. Ochiurile de margine, urmează 2 ochiuri pe dos. Patru pe față, 1, 2, 3, 4 pe față, 2 pe dos. 4 pe față, 1, 2, 3, 4, 2 pe dos. 4 pe față, 2 pe dos. Și așa mai departe până la sfârșitul rândului. Am ajuns la sfârșitul acestui rând. Deci, repet, este vorba despre rândul lucrat pe dosul lucrului, imediat după rândurile cu găuri. Ultima oară am făcut 4 ochiuri pe față, urmează 2 ochiuri pe dos. 4 ochiuri pe față, 1, 2, 3, 4, urmează 2 pe dos și acum cele 2 ochiuri rămase sunt ochiurile de margine pe care le lucrăm pe dos. Acum facem rândul 0 al celei de-a doua borduri. El
practic ar fi un rând pe dos, corespunzătorul rândului de ochiuri pe dos după montarea ochiurilor. Deci avem ochiurile de margine, 2 ochiuri pe față, 4 ochiuri pe dos. 2 ochiuri pe față, 4 ochiuri pe dos. 2. Deci 2, 3, 4. 2 ochiuri pe față, 4 pe dos. Și așa mai departe până terminăm rândul. Rândul 1 de la cea de-a doua bordură. Îl vom face așa. Ochiurile de margine urmate de 2 ochiuri pe dos. Noi acum suntem practic pe dosul lucrului, deci aceste 2 ochiuri pe dos, pe fața lucrului, se vor vedea lucrate pe față și va reprezenta acea imitație de franjuri de care vorbeam. Deci, ochiurile de margine, 2 ochiuri pe dos. Acum facem un ochi pe față, scădere, jeteu, ochi pe față, 2 ochiuri pe dos, ochi pe față, scădere, jeteu, ochi pe față, 2 ochiuri pe dos, ochi pe față, scădere, jeteu, ochi pe față, 2 ochiuri pe dos, ochi pe față, scădere, jeteu, ochi pe față și urmează iar 2 ochiuri pe dos, ochi pe față, scădere, jeteu, ochi pe față, 2 ochiuri pe dos și așa mai departe până la sfârșitul rândului. Acum facem rândul de întoarcere corespunzător rândului 1. Suntem pe fața lucrului, după cum observați, fața modelului. Dar practic aici este un rând fără să scădem și fără să creștem și ochiurile le vom lua așa cum vin ele. Haideți să facem ochiurile de margine, cele 2. Și acum vin 2 ochiuri pe față, 4 ochiuri pe dos. 1, 2, 3, 4. 2 ochiuri pe față, 4 ochiuri pe dos. Două ochiuri pe față, 4 ochiuri pe dos. Și așa mai departe până terminăm ochiurile, până la sfârșitul rândului. Suntem acum la rândul 2, de la cea de-a doua bordură, cea de la sfârșitul lucrului. Acest rând 2 seamănă cu rândul numărul 1, deci este rând cu jeteuri și scăderi, rând cu ajur, îi spun eu, cu diferența că vom începe după ochiul pe față, vom începe jeteu, scădere, ochi pe față. Deci, haideți să facem. Cele 2 ochiuri de margine. Acum, cele 2 ochiuri pe dos. Deci, 2 ochiuri pe dos. Și acum avem ochiurile pe față. Deci, primul ochi pe față, jeteu, scădere, ochi pe față. 2 ochiuri pe dos. Ochi pe față, jeteu, scădere, ochi pe față, 2 ochiuri pe dos.
Încă o dată. Ochi pe față, jeteu, scădere, ochi pe față, două ochiuri pe dos și așa mai departe până la sfârșitul rândului. Ce vreau să rețineți, atât la prima bordură cât și la cea de-a doua bordură, rândurile impare ale bordurii încep cu scăderi după ochiul pe față, ochi pe față, scădere, jeteu. Iar rândurile pare vor avea ochi pe față, jeteu, scădere, ochi pe față, cu două ochiuri pe dos între ele. Rândurile de întoarcere de la fiecare rând al celei de-a doua borduri se vor lucra pe fața lucrului și ele vor fi compuse din două ochiuri pe față, patru ochiuri pe dos. Așa se vor face toate rândurile până terminăm bordura. Bordura trebuie să aibă 24 de rânduri lucrate, așa cum am făcut și la prima bordură, când am început șalul. Am terminat de făcut toate cele 24 de rânduri ale bordurii. Vă puteți verifica foarte ușor, numărând orificiile, găurile, de la această bordură. Trebuie să fie 24. Eu am făcut inclusiv rândul de întoarcere aferent rândului 24 și am ajuns astfel pe dosul lucrului. Urmează acum încheierea. Înainte de a încheia, vom face, fiind pe dosul lucrului, după cum observați, suntem pe dos, vom face acest rând numai cu ochiuri pe dos, pentru ca încheierea să o facem pe fața lucrului. Deci voi face acest rând numai cu ochiuri pe dos. Este nevoie să facem acest lucru pentru ca toate ochiurile să aibă aceeași inclinație. În momentul în care venim și facem încheierea pe față, ele se vor lua ușor, mai ușor, având toate aceeași înclinație. Deci, rândurile pe dos, toată lumea le știe, știe să le facă. Eu v-am arătat doar ca să știți că este ultimul rând al șalului înainte de încheiere. Acum încheiem bordura, deci implicit șalul nostru, și pentru aceasta am folosit o croșetă care este un pic mai mare decât cea adecvată firului nostru, dar pentru că vom lua mai multe ochiuri pe croșetă, e bine să fie un pic mai mare, că apucă mai bine ochiurile. Primul lucru pe care îl facem e să luăm primele două ochiuri pe croșetă, să trag prin ele și astfel am închis primul ochi. Acum, vârful unui franjur, unui ciucure, eu îl consider din 4 ochiuri, ca fiind 4 ochiuri, adică cele două ochiuri din mijloc care sunt pe față, plus ochiurile din laterale. Deci am 1 pe care l-am format, 2, 3, 4. Trag prin ele. Acum fac un lanț de 3 ochiuri. Fac în mijlocul, între cele două ochiuri pe față, fac un picioruș dublu prelungit, deci o dată, de 2 ori, de 3 ori. Acum fac 3 ochiuri de lanț și închei acest vârf în același loc, cu picioruș alunecat.
și iese astfel un vârfuleț al franjurilor noastre. Bun, acum facem 2 ochiuri de lanț și închei cu și mă duc la următorul ochi după Andreea. Trag prin cele două și am mai încheiat un ochi. Mai departe, 2 ochiuri de lanț, mă duc la următorul ochi. Fac 2 ochiuri de lanț și am ajuns la cele 2 ochiuri lucrate pe față plus lateralele. Deci, după ce am făcut cele 2 ochiuri de lanț, mă duc și iau toate aceste 4 ochiuri, trag prin ele, ridic 3 ochiuri de lanț, fac un picioruș dublu între cele 2 ochiuri pe față, un picioruș dublu prelungit, 1, 2, 3, ridic 3 ochiuri de lanț și îl închei cu picioruș alunecat în același loc unde am făcut piciorușul dublu. A rezultat al doilea vârf. Mai facem o dată. Deci după piciorușul alunecat facem 2 ochiuri de lanț, mă duc la următorul ochi, se agață din cauza că e și mohair și acel fir de mătase. 2 ochiuri de lanț, mă duc la următorul ochi, 2 ochiuri de lanț. Am ajuns iar la acest grup de 4, sper să se vadă. Observați, sunt cele 2 ochiuri lucrate pe față, plus un ochi lucrat pe dos în dreapta și un ochi lucrat pe dos în stânga. Aceste ochiuri le vom lua împreună. 2, 3, 4, 1, 2, 3, picioruș dublu acum, între cele 2 ochiuri, deci cam la jumătatea, la baza lănțișorului de 3 ochiuri, am făcut piciorușul dublu, fac 3 ochiuri de lanț și închid cu picioruș alunecat acolo unde am făcut piciorușul dublu. Urmează 2 ochiuri de lanț, deci în principiu știți cum le grupați. 2 ochiuri de lanț, un ochi scăzut, apoi 2 ochiuri de lanț, al doilea ochi scăzut și după ce scad astea două, fac acel vârf pe următoarele 4 ochiuri. Haideți să mai facem o dată împreună. Deci am făcut cele 2 ochiuri de lanț, închei primul ochi din cele 2, făcut 1, acum îl fac pe al doilea, despărțite de 2 piciorușe de lanț și acum iau următoarele 4 ochiuri, deci vedeți 4 plus cel pe care îl aveam, am 5. Trag firul prin toate 5 și fac 3 piciorușe de lanț. Mă duc la baza, în mijlocul celor 4 ochiuri și fac un picioruș dublu prelungit, mai fac 3 ochiuri de lanț și închid cu picioruș alunecat la baza piciorușului dublu prelungit. Acum 2 ochiuri de lanț,
Am închis primul din cele două, iar două ochiuri de lanț. Am închis pe al doilea, două ochiuri de lanț. Am ajuns la grupa de 4. 1, 2, 3, 4. Trag prin toate 5. Le închid. Fac 1, 2, 3 ochiuri de lanț. Dau după croșetă, picioruș dublu prelungit. Unu, 2, 3 și mă duc cu picioruș alunecat la baza piciorușului dublu. Și așa mai departe. 1, 2 și așa până terminăm toate ochiurile după Andreea. Și o să vedeți că după fixare și prin întindere, aceste vârfulețe vor fi ca niște terminații ale unui ciucure. Deci al terminațiile acestor franjuri. Îți va da foarte mult senzația că ai franjuri la șal, nu parte tricotată. Bun, încheiem aceste ochiuri și apoi va trebui să facem la fel pentru partea de început a șalului, adică la prima bordură, unde nu avem aceste vârfulețe. Încheiem acum acest rând. Am făcut penultimul vârf, pe care l-am încheiat cu picioruș alunecat. Urmează două ochiuri de lanț, primul picioruș, 1, 2, încheiat dintre vârfuri, al doilea picioruș, 1, 2 și am ajuns la ultimul vârf. Vedeți că mi-au rămas 5 ochiuri. Mă duc, le iau pe primele 4. Fac vârful obișnuit, deci trec prin cele 4, ridic 3 ochiuri de lanț, fac un picioruș dublu prelungit în mijlocul celor 4 ochiuri luate după Andra și acum 3 piciorușe, 3 ochiuri de lanț, pe care le închei cu picioruș alunecat, iar prin acest ultim ochi, mi-a căzut Andreaua, dar nu mai iau. Important e, deci dumneavoastră, prin ultimul picioruș care rămâne pe Andrea, încheiați cu ochiul care vine de la piciorușul alunecat. Mai fac un ochi de lanț, un nod pentru siguranță și cu asta am încheiat prima margine a șalului nostru. Acest fir de la margine de încheiere o să-l băgăm în lucru ușor cu acu, așa încât să nu se vadă. Bun, și așa arată deocamdată până la fixare bordura noastră, bordura de sfârșit. Acum vom face și aceste vârfulețe și la bordura de început. Aici, după cum vedeți, știți că nu mai avem ochiuri, așa că vom face aceste vârfulețe direct pe lucrul nostru. Important e să fiți pe fața lucrului. Haideți să vedem cum facem. Uite, trag
pentru început firul în margine de tot, în primul loc, îl înnod, dar o singură dată, ca să nu se desfacă, dar nici să se cunoască vreun nod urât așa. Facem un prim ochi de început, un picioruș scurt aici la începutul lucrului și acum ne ducem direct, pentru ca acest vârfuleț să iasă chiar în marginea șalului, ne ducem cu croșeta în mijlocul celor două ochiuri lucrate pe față și fac aici un picioruș scurt, după care fac 3 ochiuri de lanț, deci principiul e același. 3 ochiuri de lanț, un picioruș dublu prelungit și închid acest vârfuleț cu 3 ochiuri de lanț. 3 ochiuri de lanț și mă duc cu picioruș alunecat la baza piciorușului dublu. Fac 2 ochiuri de lanț și acum știți că dincolo aveam 2 ochiuri între vârfurile noastre. Aici, pentru că nu avem 2 ochiuri, vedem că avem de fapt două orificii. Mă duc în primul, fac picioruș scurt, fac 2 ochiuri de lanț, mă duc în al doilea, fac picioruș scurt, fac 2 ochiuri de lanț și am ajuns la următorul vârf, adică între cele 2 ochiuri lucrate pe față fac un picioruș scurt, ridic 3 ochiuri de lanț. Aici am uitat să prind și firul acesta, nu e nimic, o să-l trag cu acu. De fapt o să le trag pe amândouă cu acu. Deci, revin. 3 ochiuri de lanț, picioruș dublu prelungit, 3 ochiuri de lanț. Închid cu picioruș alunecat și urmează 2 ochiuri de lanț, mă duc aici și fac un picioruș dublu, un picioruș simplu, mă scuzați, 2 ochiuri de lanț, un picioruș simplu, 2 ochiuri de lanț, am ajuns iar la vârf, mă duc pe mijlocul celor două, fac un picioruș simplu, ridic 3 ochiuri de lanț, fac un picioruș dublu prelungit, 3 ochiuri de lanț pe care le închid cu picioruș alunecat și procedeul se reia. Deci 2 ochiuri de lanț, picioruș simplu, 2 ochiuri de lanț, picioruș simplu, 2 ochiuri de lanț și facem acel vârf. Se repetă până la sfârșitul rândului. Acesta este șalul nostru. Urmează să-l spălăm și să-l fixăm. Abia atunci el va lua forma clară a modelului și vom ajunge la dimensiunile finale. Este un șal foarte ușor de făcut și foarte frumos. Vă doresc spor la treabă!